În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Binecuvântați și dremăritori creștini în Sfânta Biserică a Domnului nostru Iisus Hristos. Sunt 40 de zile de la Crăciun până astăzi. Era în tradiția iudaică ca femeia să rămână până la 40 de zile și la 40 de zile să vină la biserică să împlinească cele despre curăție. Lucrul acesta a fost preluat și de biserică până în ziua de astăzi, pentru că și noi păstrăm momentul acesta și este momentul când femeia se prezintă la biserică ca și în Vechiul Testament. În Vechiul Testament era o tradiție instituită de Moise, ca atunci când femeia se prezenta la biserică, să aducă ca jertfă doi pui de porumbel sau două turturele. În Vechiul Testament, pentru cei care erau mai înstăriți, trebuia să aducă un miel. La 40 de zile a fost adus pruncul Iisus la templu ca să facă cele rânduite despre el, pentru că întâiul născut era cel care trebuia să fie închinat lui Dumnezeu. De aceea a făcut tot ceea ce trebuia bătrânul Iosif și Sfânta Fecioară. El a fost adus și la 8 zile când a fost tăiat împrejur și i s-a pus numele Iisus. Iar acum a fost adus și întâmpinat, spune Sfânta Scriptură, de bătrânul Simeon, despre care tradiția bisericii spune că avea aproape 200-300 de ani. Făcuse parte din cei care traduseseră Sfânta Scriptură în limba greacă, Septuaginta, traducerea aceasta care se păstrează până astăzi. Și spune tradiția bisericii că el primise ca text de tradus prorocul Isaia, unde spunea: iată, Fecioara va lua în pântece și va naște fiul și va chema numele lui Emanuel. Și n-a putut să înțeleagă. A șters acolo și a spus: iată, tânăra. Și când s-a dus a doua zi, ca și cum n-ar fi lucrat, a găsit textul la fel. Iar l-a șters, până când a treia oară a spus, i s-a descoperit și a spus: nu vei muri până când nu vei primi tu pe cel care are să vină, născut din fecioară, născut sub lege, ca pe cei de sub lege să-i răscumpere, cum spune Sfântul Apostol Pavel. De aceea era îmbătrânit în vreme, dar despre el spune Scriptura câteva lucruri esențiale. Era drept, era temător de Dumnezeu, așteptând clipa când Dumnezeu se va întrupa, și era plin de Duh Sfânt. Și așa l-a primit în brațe pe pruncul Iisus, devenind și el purtător de Hristos. Ne învață pe noi din această Scriptură că noi, cei care ne împărtășim și suntem purtători de Hristos și care suntem tot timpul pregătiți ca să devenim Hristofori, ne învață Sfânta Scriptură de la bătrânul Simeon cum ar trebui să fim: să fim drepți, adică să ne mulțumim cu ceea ce ni se cuvine. În Noul Testament, dreptatea este sinonimă cu sfințenia, adică atunci când ne împărtășim și noi să avem curată viața de sfinți. Era dreptul Simeon cu viață curată de sfânt, cum a fost dreptul Iov, cum a fost dreptul părinților Achim și Ana, cu viață curată atunci când te apropii de împărtășanie, așa cum bătrânul Simeon era drept și temător de Dumnezeu. Așa trebuie să fim și noi, drepți și temători de Dumnezeu. El aștepta momentul în care Dumnezeu avea să se întrupeze. Tot Vechiul Testament a fost în această așteptare, că Dumnezeu avea să trimită în lume pe Fiul Său. Așa a făgăduit încă de la căderea în păcat. Așa a făgăduit prin profețiile care au fost despre Mântuitorul Iisus Hristos. Așa a făgăduit Dumnezeu că va trimite în lume pe Fiul Său, și poporul aștepta. Și așa era și dreptul Simeon, așteptând izbăvirea casei lui Israel. Căci poporul era în întuneric, bâșbâia, nu știa pe ce cale să meargă. Și de la ei se luase de mult și harul profeției. Până la Ioan Botezătorul n-a mai avut profeți.
Iar acum dreptul Simeon aștepta momentul acesta. Iar când a primit pruncul în brațe, pe lângă el spune că era și o bătrână de 84 de ani care slăvea pe Dumnezeu și care era văduvă curată. Ei bine, când l-a luat în brațe, a rostit rugăciunea pe care și noi o spunem: acum slobozește pe robul tău, stăpâne. Adică eliberează-mă. Era o povară prea mare pentru el să aștepte atâția ani și să nu poată muri. Și era, dacă vrei, și un ceas al împlinirii, că au văzut ochii lui mântuirea, că-și văzură ochii mei mântuirea ta, pe care ai gătit-o înaintea feței tuturor popoarelor, lumină spre descoperirea neamurilor și slava poporului tău, Israel. Vedeți ce mare profet a fost. A înțeles că Hristos nu venise numai pentru evrei, ci Dumnezeu, Duhul Sfânt, îi dăduse să înțeleagă că a venit pentru toată lumea. De aceea și spune: lumină spre descoperirea neamurilor, adică poporul care umbla întuneric să vadă lumină mare. Și Dumnezeu a cercetat pe Israel și lumină le-a trimis în lume, căci Fiul lui Dumnezeu venise în lume. Și de aceea dreptul Simeon a făcut și o prorocie zicând: Sfinte Fecioare, iată, și bătrânul Iosif, acesta este spus pe căderea și spre ridicare multora și ca semn care va stârni împotriviri. Iar prin însă sufletul tău, îi spune Sfinte Fecioare, va pătrunde sabia. Aceasta era o profeție. Era profeție că Hristos chiar a venit să plinească legea, cum a fost și adus la templu, dar și să o desăvârșească. A fost pe căderea că Dumnezeu a vrut o preoție nouă, o preoție a Harului, pentru că preoția Darului în vremea aceea rămăsese închistată într-o lume veche și nu înțelesese că Dumnezeu a cercetat pe poporul său. Și atunci acesta, Hristos, a venit spre căderea și spre ridicarea multora și ca unul care va stârni împotriviri. Și așa a fost, se ridică o lume nouă, lumea mântuită de Iisus Hristos prin har. O a doua creație este întruparea Fiului Dumnezeu și jertfa Lui. Iar Sfinte Fecioare spune că prin însă sufletul tău va pătrunde sabia. Ce înseamnă cuvântul acesta? Îi descoperea taina crucii, crucii ei, că nu era ușor să fii mamă a Fiului Dumnezeu, să-L vezi căzând sub povara crucii, aleșinat când a văzut ce bătăi cumplite a luat Mântuitorul Iisus Hristos și cum nelegiuiții l-au condamnat la moarte, a leșinat pe drumul crucii și a rămas până l-a văzut pe cruce și prima a fost între cei care s-a dus la înviere, Sfânta Fecioară. A pătruns prin sufletul ei sabie, a văzut cum Hristos a fost pe căderea și spre ridicarea multora și ea s-a învelicit și de bucuria învierii Domnului nostru Iisus Hristos. Iată deci câte învățături se desprinde din Sfânta Evanghelie pe care Sfântul Luca a lăsat-o în biserică și s-a citit astăzi. De unde știe Sfântul Evanghelist Luca toate lucrurile acestea? De la Sfânta Fecioară. El a stat de multe ori de vorbă cu Sfânta Fecioară și toate tainele acestea i le-a descoperit, că spune Scriptura că au rămas mirați de ceea ce a spus dreptul Simeon. Și toate cuvintele pe care le-a rostit, Sfânta Fecioară le-a pus la inima ei. Și au plecat și au locuit în Nazaret ca să se împlinească Scriptura care spune că Nazarinean se va chema. Și a rămas acolo până la 12 ani, când a fost din nou adus la templu și până când s-a început activitatea publică în sinagoga din Nazaret, când le-a spus tuturor: iată-L, Duhul Domnului este peste mine, care m-a uns să binevestesc săracilor și să vestesc anul milei Domnului, până când și-a început activitatea sa publică. Ce cuvinte frumoase citim în Sfânta Scriptură! Revine asupra unui lucru pe care ar trebui să-l ținem minte toți. Bătrânul Simeon numai că era drept și temător de Dumnezeu și aștepta, dar era plin de Duhul Sfânt. Cum reușise lucrul acesta?
din viața curată, din scripturile pe care le citea, din rugăciunea pe care o săvârșea. Și vă spun lucrul acesta că am văzut că în zile din urmă au venit foarte mulți bătrâni la biserică, pentru că au descoperit taina lui Dumnezeu, mila lui, și au dobândit prin venirea biserică lucrarea Duhului Sfânt în inima lor, o pace pe care nu o găseau în lumea aceasta. Și de aceea m-a întrebat cineva, de ce sunt bărbați în biserica noastră, că în alte biserici sunt puțini? Tocmai pentru că ei sunt oameni plini de Duh Sfânt, prin împărtășanie, prin spovedanie sinceră, prin milostenie, prin felul în care a sprijinit viața bisericii. În felul acesta omul devine purtător de Duh Sfânt. Drepți trebuie să fim, așa cum a fost și dreptul Iov. Auziți dumneavoastră, spune că făcuse legământ cu ochii lui și asupra unei fecioare nu-i ridica. Dacă eu m-am dus și am pândit la ușa aproape lui, ceea ce eu am semănat, altul să secere, blăstarii mei să fie smuși din rădăcină, iar nevastă mea să învârte la râșniță pentru alții. Și spune așa, eu eram hrană flămândului, el era apărător pentru fiecare la vremea judecății. Acesta a fost om drept, dreptul Iov, care rămâne pildă pentru toți drepții din ziua de astăzi, cum a rămas pildă dreptul Simeon, pe care biserica l-a amintit astăzi, drepții părinții Joachim și Ana, care au născut copilul în stare de rugăciune și care au înțeles cât de important este să fii cu inima curată, pentru că omul cu inima curată va vedea pe Dumnezeu. Nu cântăm în fericiri, fericiți cei cu inima curată, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Ne pregătim, iubiți credincioși, pentru urcușul duhovnicesc care începe duminică. Începe slujba citindu-se din cea mai frumoasă carte a bisericii, Triodul. Vreme de pocăință, de nevoințe duhovnicești, de înnoire, de revenirea noastră în stare de sfințenie, de dobândirea Duhului Sfânt. Fie ca Dumnezeu să ne ajute și pe noi, ca să lumineze lumina lui Hristos și în inima, și în biserica, și în viața noastră. Amin.